Bună, mă numesc Cas și cum ați văzut în titlu, noi o să gustăm dulciurile din Monaco. Și am văzut că toată lumea face, gustăm dulciuri din acolo și am zis că hai să gust și eu din Monaco dacă toți sunt aici în Monaco. Bun, și aici sunt multe dulciuri, cum vedeți, sunt extrem de multe dulciuri. Asta am desfăcut-o că nu puteam să așa. Sunt multe și sucuri și astea am luat. Și acum o să le gustăm pe toate. Așa. Ok, hai să începem cu primul. Ok, nu o să le gustăm pe toate, pentru că sunt extrem de multe și nu știu cât o să dureze vlogul ăsta. Și vreau să fac vlogul ăsta de maxim 15 minute. Ok, începem cu chestia asta. Știu ce e, doar că în România este doar una atât de mică și nu știu dacă sunt aceeași gusturi, pentru că unele gusturi sunt diferite, pentru că eu am gustat Fanta de aici și Fanta de acolo nu este la fel. Asta este primul, este asta. Asta este primul, eu nu știu cum se pronunț, nu știu cum se pronunță. Și ok, așa gustăm prima, să vedem cum e, cât de bun e. Ok, sunt mai multe aici și sunt pachete de astea mici. Ok, hai să gustăm. Nu știu, poate vă fac poftul, dar îmi pare rău, n-am ce să fac. Asta este vlogul. Hai să gustăm. Boss, să știți că n-are aceeași gust cum e în România. Dar e bun. Îi dau nota 6, că nu e atât de bun. Nu e wow. Asta am mâncat și eu cu borul meu, dar nu mi-a plăcut atât de mult. Am zis că e ok. Și o să gust chiar cu voi acum. Sunt biscuiți ăștia, ce sunt astea? Nu e foc. Îi dau nota 4. Se putea și mai bine, dar nu e foc. Biscuiții ăștia se numesc biscuit. Așa sunt aici. Dar nu știu dacă are rost să mai deschid așa ceva, nu știu, se pare dubios. Cum arată aici, mi se pare foarte dubios, nu știu dacă e bun sau nu. Scuzați-mă că auziți gălăgie, dar cred că e de la avioanele astea care zbor pe aici, elicoptere. Ok. Hai să gustăm. Asta se dau nota 2, că nu e foc. Parcă îmi pare rău, bă, nene, că de ce l-am cumpărat, că nu sunt atât de bune, nu au gustul ăla, știi, că îți arată că mănânci cu biscuit, dar nu e atât de bun. Ok, următorul este asta, este Petito, așa se numește, este Petito, așa se numește chestia asta. Hai să vedem. Așa se numește chestia asta. Așa se numește chestia asta. Hai să gustăm ce gustare. Petito. Hai să vedem ce gustare. Bă, nu știu. Parcă îi dau nota 1. Mi se pare că e pentru copii, nu știu, cu lapte, cu ce mănânci asta, nu știu, nici nu vreau să știu. Ok, și am luat chestia asta, e supă de aia. Eu știu că e bună, că am mai mâncat, știu că e bună, dar asta nu o să deschid în acest vlog. Și următoarea chestie, să bem ceva, că mi s-a făcut sete, o să bem asta. Asta care e bună, tropical. Asta chiar e bună. E foarte bună. Mai avem chestia asta. Mai avem asta. Ok, stați puțin. Ok, avem chestia asta. Hai să gustăm. Miroase ok. Cred că n-ar trebui sos de asta, dar nu știu. E bun. Și următorul o să gustăm asta. Nu știu ce, cred că e
Scrieți în comentarii ce e chestia asta. Eu am luat-o că îmi plăcea cum arăta. Și chestia asta mi se pare cumva. Mamă, cum miroase. Mamă. Bă, miroase extrem. Miroase extrem de bine. Mamă. Sunt cu părul meu. Miroase extrem de bine. E bun. Ich liebe das nur Egg und Sauce. Uite, este foarte bună. Și următoarea, îi dau nota 10. E cea mai bună de până acum. Îmi place, se numește Fringer. Cum se numește? Este bună. Îi dau nota 10. Merită. Nota 10, vrei să gusti? Ok. Oi. Au. Nota 10, că e bun. Ok. Și ultima, cred că am mai zis toată ultima. Asta este... Asta este ultima. Asta este ultima chestie pe care mai am, nu mai am nimic. Este ultima. Ok, hai să gustăm. T'as pris le mauvais? Oui, je sais pas, attends. Asta e 8 euro chestia asta. E foarte picant. Ça c'est mieux ça, hein? Ça c'est mieux. Ça c'est pas très bon, hein? Este foarte picant chestia asta. Vei goûter? Ok. Ça pique? Ouais, un peu. Ok. Ça pique. Un peu, ça pique pas beaucoup, mais un peu. Și asta a fost vlogul. Dacă v-a plăcut să dați mare like și dacă nu v-a plăcut să dați comentarii că nu mi-a plăcut vlogul ăsta. Și să ne vedem la vlogul următor. Nu știu câte minute, cred că are 10 minute acest vlog și o să vă arăt cum am dus la magazin și nu știu ce. Dacă v-a plăcut să dați mare like și share pe Facebook și comentariu că mai vrem să mai facem vlog de ăsta cu mănânci chestii. Nu știu câte minute, cred că are 10 minute acest vlog și o să vă arăt cum am dus la magazin și nu știu ce. Dacă v-a plăcut să dați mare like și share pe Facebook și comentariu că mai vrem să mai facem vlog de ăsta cu mănânci chestii. Cred că o să gustăm și Mac-ul din Monaco. Mi se pare că este foarte diferit. Nu am văzut aripioare aici la Mac, n-am văzut multe chestii la Mac și o să ne vedem dacă o să gustăm de la Mac. Vă pup și ne vedem la vlogul următor.